Mă duram ca în spawn. Du-te. Am să mă duram. Oraș. Oh, dar stai că nu pot să trag în tine aici. Nasoală. Ia uite. Bă, dacă era pe Facebook, îl lăsam pe rău să tragă mine. Că nu mă deranja. Dar mai îmi dă și prostul damage. Bun, smoke. Mid smoke. O și încă bază. No one B, no one B. Blue. Zor, vrei să zic o minune de Where did you go in It's the A, middle? it's A, Nu it's A. te-am auzit. Coaie, nu sunt, sunt tot T-base. Vine pe rampă 1 sau 2. Zi acum, Remus. Deci fii atent. L-am luat pe motor pe bani și n-am făcut bani. Pană. Motor. De ce mai tu motor? Low pe 2 secați rampă, mă. Îți dai seama, n-am făcut bani. Nu te văd la ce. Păi că te-ai mă, tu stai AFK dacă vrei. Ce? Tu stai AFK dacă vrei. Ăla, Low HP on Paul. pit pe Uite mă, 2 rampă, minus 45. dead pe One was mid. Kick connector yellow. Mă. Mă. Coaie! Two mid. Zorc! Da? Bă! Scoate hack. Ce era mai nice? Au, au. Coaie! Bă! Bă, scoate hack-ul, coaie! Bă, sunt mândru că am filmat faza asta. Mă pun pe YouTube. Coaie! Bă, ești prost, 2 capuri prin smoke la... Deci efectiv ținea ținta la 2 metri de ei și efectiv auzit cum nu și-a luat headshot, coaie! Să vede că s-a jucat coaie, face. Uite vali de acolo sus. B apartment. Under. Doi rampă. Ăsta, 2 mid. 2 mid, 2 mid. Bă, da, prost ești. 1 minut 53. Da, n-au trecut, nu se trec. Mort. Uite la pază, coaie, uite la pază. Facem pare că Zor că o să ajungi la final meciului cu 58 de kill. Check and over. Mai bine dau abandon și mă uit la el cum jucă cu aia, că nu? Ce mai jucăm? Eu zic să-ți dai kill în consol sau să-ți dai grenadă sub. Mai jucăm